Salutare la toată lumea! A sosit timpul să vă prezint acvariul meu biotop. Din dorința de a avea acești peștișori din specia Apistogramma, varietatea Agassiz, am zis să le reproduc habitatul lor original, condițiile ce se regăsesc acolo. Am răsfoit internetul, am discutat cu Ivan Nicoli, cu Heiko Bleher, cărora le mulțumesc, și am adunat destule informații despre habitat. Așa, am ajuns să fac o scurtă plimbare prin pădure, de unde am colectat crenguțe și frunze de magnolie și stejar. Stejarul menționez că nu se regăsește în acea zonă, dar pentru a adăuga diversitate l-am folosit. Urmează a fi îndepărtat la următorul schimb de frunze. Suprafața totală a habitatului forestier inundat de-a lungul râului Ucayali este cu adevărat vastă, acoperind mii de kilometri pătrați în timpul sezonului de vârf, când apa atinge nivelele foarte înalte. Scena acvatică este cu lemn care să imite trunchiurile de copaci, ramuri subțiri căzute în apă, frunze și nisip alb fin. Crearea de locuri unde peștii se pot ascunde, dar și spațiu liber pentru not. Se pretează bine să fie recreat chiar și într-un acvariu mai mic. Așa că, având în vedere acest lucru, am decis să folosesc un acvariu de dimensiuni reduse. Pe spatele acvariului am un colant alb mat care ajută la adăugarea unei senzații de adâncime, care poate fi dificil de realizat în acvarii mai mici. Cu o încărcare biologică bună, special planificată pentru acvariu și peștii ce urmează să populeze acvariul, filtrul este unul extern. Am îndepărtat cărbunele activ deoarece ar elimina substanțele tanice din apă și ar reduce aspectul nuanțat de apă galbenă ce mi-l doresc. Acesta este format din nisip alb fin, ce se regăsește pe fundul râului, în special în pârâurile și afluenții cu adâncime mică, cu mișcare lentă. Este adesea un depozit pentru o colecție uriașă de materie organică în stare de descompunere. De la ramuri și bușteni scufundați, așternut de frunze, substratul este un mediu complex și bogat din punct de vedere biologic, în unele cazuri un microhabitat propriu. Cu acest acvariu am speranța că voi reuși să reproduc nu numai forma, dar și sursa de materii organice ce se regăsește în râul Ucayali, în apropiere de Iquitos. Nisipul folosit este unul fin de culoare albă. La acesta am adăugat o mână generoasă de frunze de magnolie și stejar, pe care le-am amestecat manual cu nisipul după preparare. În acest caz, fierbând aproape o oră frunzele. Apa după fierbere am lăsat-o la răcit pentru a fi adăugată în acvariu după. Rezultatul final a fost un amestec frumos, eterogen, de nisip și așternut de frunze. Spre deosebire de acvariile plantate, care tind să fie dominate de peisaje elaborate și straturi de plante bine aranjate, habitatul sălbatic al biotopului în general tinde să fie un loc dezordonat. Lemnele se găsesc din abundență, dar în adâncimile extreme acest lucru este adesea limitat la bețe mici și crenguțe. Este rareori caracteristică dominantă a acestui tip de habitat. Având în vedere acest lucru, am început să adaug singurele elemente dure, reale ale acestui peisaj acvatic, pe care le-am lipit de sticla acvariului folosind silicon cu uscare rapidă. Am creat două insule, imitând ambele maluri ale râului, la scara redusă, împărțind astfel acvariul în două, lăsând spațiu din mijloc mai liber pentru pești. Lucrând de jos în sus, am adăugat nisipul fin de culoare albă și crenguțe subțiri căzute în apă de pe malurile râului. Un covor dens de frunze, în primul rând frunze de magnolia, care sunt ambele de dimensiuni adecvate pentru o configurație mai mică, dar și lente în descompunere, pentru a reproduce ceea ce este adesea caracteristică definitorie a acestui habitat. Orientarea crengilor, care plutesc de la suprafață în jos, nu numai că arată mai natural în acest cadru, dar oferă aspectului o dimensiune suplimentară, având și ceva ramuri încurcate pe acolo. Plantele acvatice lipsesc, dar avem vegetație acvatică de suprafață. Plantele care plutesc pe malurile râului, cu rădăcinile ce coboară printre trunchiuri sau crengi, adăugă un aspect misterios. Având în vedere acest lucru, am adăugat plante plutitoare specifice acestui habitat: Pistia stratiotes, Limnobium laevitagum, Azoia caroliniana. Efectul a fost imediat, iar rădăcinile subțiri și lungi au completat și echilibrat frumos întregul peisaj acvatic. Am fost plăcut surprins de rezultatul final.
Nu numai că este un amestec perfect în peisajul acvatic existent, ci a fost exact ultimele piese de care aveam nevoie la acest acvariu pentru a-i oferi acel factor de wow. Peștii. Proiectat în jurul habitatului al peștilor de acvariu din râul Ucayali, în regiunea unde este găsită apistograma Agassiz, acvariul nu ar fi complet fără un grup de Paracheirodon inesi. Acesta este întâlnit în regiunea Loreto, în apropiere de Iquitos. Un alt pește frecvent întâlnit este Nanostomus marginatus, care va completa decorul. Făcând un pas înapoi pentru a privi acvariul, și peștii sunt extrem de mulțumiți de cum arată. Culoarea ușor galbenă a apei, scena dominată de lemne și crenguțe, cu așternut de frunze scufundate, rădăcinile plantelor plutitoare care se leagă ușor în curentul de apă al filtrului, pot spune că acvariul este o replică funcțională, dar și plăcută din punct de vedere estetic, a unei scene familiare din regiune cu ape puțin adânci, habitat sălbatic de unde provin mulți dintre cei mai iubiți pești de acvariu. Sper că acest articol vă va ajuta și va atrage cât mai mulți entuziaști, fiind foarte ușor de făcut. Nu ezitați să-mi dați un like. Dacă nu sunteți abonat, puteți face acest lucru apăsând butonul de abonare și nu uitați de butonul de notificări. Mulțumesc pentru vizionare, a pe cât mai limpezi pe data viitoare.